vlog, eu sunt Pisica Rapidă CSV și astăzi alături de Raisa continuăm roleplay-ul, numai că cu ediția de Crăciun. Bună! Știu că n-am mai filmat de mult, vă urez Crăciun fericit, chiar dacă a trecut Crăciunul n-am avut timp să filmez. Așa că hai să începem, dormeam aici liniștită, ca pe ăla, în timp ce mama mea e cam botoxată, că e Raisa Slay, cum o știți voi. Și acum mă duc să o trezesc, care cap de ștuică. Mami! Mami! Cine stai singură, să știi că o să-mi trează de la 6 dimineața și mă uitam la televizor și aștept să te trezești. Cap de ștuică urât. Tu de vezi că ai capul ăla, zici că ești tu castravete haipa. Viață Ia vezi, poate ce-a fost de la pusulica aia. Ce-ai zis? În fine, deci, mami, de ce te uiți la știrile Pro TV? Pentru că vreau eu, na. Mami, astăzi e ziua de Crăciun. Fac ciclistata cu Alida și cu Cristina, colegele mele care mă bat în continuu cu ele. Îți plac pijamele mele, ale tale sunt cam urâtă ca tine. Sunt urâte ca tine. Lasă-mă că nu era aici la Masterchef. Bă, nici n-are nimica. În fine, mame, vezi că mă duc să pregătesc cina pentru că e Crăciunul și m-am gândit să fac și eu o faptă bună și nu te mai uita cu freza aia la mine că și așa ești urâtă. Ia uite tu ce m-ai enervat asta de dimineață. Deci în ziua de Crăciun nu se poate. Mare tupeu. Mare tupeu pe tine cu fața aia de ștuică. Poate vin colindătorii să le dau și eu un pumn în freză. Ia vezi, copiile, că poate ți-o iei. Mă duc să mă schimb în cameră și să-mi pun și eu pijama. Sunt cu pijamalele, s-a făcut și dimineață. Acum, perfect, totul bine. Așa, m-am îmbrăcat și eu haine de casă, sunt perfectă. Aprind lumina. Ce bine este să fii afară tot, mai ales când n-ai o mamă să nu te lase în pace. Ce bine să nu mai stai cu mama aia cu capul ăla de ștuică și cu botox. Copile, ia vezi, poate ții una peste botul ăla. Tu cum auzi, bă, de acolo? Taci, bă, din gură cu freza aia ta. Doamne, când mă enervează. Eu îmi fac clătite cu banane aici, taci din gură. Eu am șef la cuțite, taci din gură. Șef la cuțite și știi ce mâncare face? Ia zi. Te gătește pe tine, bă, cu capul ăla. Stai gâtul și te gătește pe tine. Hai că aștept aici să se facă clătitele, că sunt relaxation listen. Copile, vezi, poate dai foc la casă. Bă, cum, mami, Doamne ferește. Eu sunt relaxată. Ia uite ce frumoasă sunt eu. Mami, îți place cum stau în bucătărie? Că mi s-a... Upsi. Oh, no. Recunosc, a fost vina mea că se arc clătitele astea cu... Deci recunosc, chiar nu-i vina... Mami, vezi că nu mai poți să intri în bucătărie, din păcate. Uite și tu ce frumos arde cuptor. Arde cuptorul și au chef de sunat. Ce vrei, bă, buzato? Și tu la ora 7 dimineața vin buzatele astea la ușa mea. Ce vrei și tu, buzato? Primiți cu colinda. Primim cu freza ta. Bai, ba, o să vină schibiditoile să te mănânce. Hai, ba, viață bună și plăcere. Gata, băi, nu mai plânge, bă, cap de ștuică. Ia zi, ce vrei? Primiți cu colinda. Primim cu capul tău, hai, cântă. Supereastră la o... Gata, nu-mi place, dai din gură, că fața ta mă enervează. Ne-a ajuns vântul Crăciun, că-am venit să colindăm lerului tău. Bă, vezi că mi-arde aici în bucătărie și tu ai chef de cânta la ora 7 dimineața cu capul ăla. Îmi arde mie aici bucătăria și tu... Taci, îți cânta ceva. Steaua sus de sare, bam, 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 ca o taină mare, bam, bam, bam. Steaua strălucește, bam, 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 și lumii vestește, bam, bam, bam. La anul și la mulți ani. Hai că-ți dau niște bani pentru că ești urâtă și să-ți bagi și tu niște boxate de-alea. Să-ți bagi și tu niște acid în buze, că ești cam urâtă, mi se pare. Nu mai ești braț, nu ți-e rușine. Nu vezi că ești urâtă, ți-am dat bani, hai pe ea. O să vină, apropo, vrei să zic ceva? Stai. Ce vrei? O să vină schibitoile și o să te mânce. Hai, pa, viață bună și plăcere. Vreau să-ți dau ceva, vină puțin. Dă prin ușă, că și așa ai spartă. Că, nu vă supărați, dar arde bucătăria. Sper să nu vadă mama mea că mu... Bă, sunteți! Nesi? Deci vedeți că vin la voi și vă trag pumn în gură. Chiar a fost Nesi.
Uite tu ce mi-a făcut asta. Uite și tu ce mi-a făcut căcăcioasa asta care se credea mare Michael Jackson. N-am ce să zic. Eu știu să cânt și la pian, sunt una... Bă, asta mi-a furat mașina din curte! Alo, Buzato, ce-ai făcut, bă? Buzato, mi-ai furat mașina! Am auzit o mașină. Credeam că mi-a furat Buzata aia o mașină, că îi mai trăgeam și un șut. Ți-a furat mașina, muhahaha, n-ai cum să mă prizi. Hai că da, dacă vezi ce fața e, încă e garaj, băi. Așa am las keyboard-ul aici. Urât-o, Buzato, urât-o, ai cap de ștuică, ha. Vezi că tu ai cap de odă, castravete, mai bine taci din gură și nu uita că o să vină schibidi toilet. Eu mă joc aici basket până vine și mama mea cu capul ăla de ștuică care se credea mare bășinoasă, dar n-am ce să-i zic acum, că până la urmă e mama mea bășinoasă. Hai că mă cred aici, haide cum dau aici, haide, Copilul-i turbat. Ete, ce să spun? Mami, taci din gură că fața ta nu-mi place. Mami, vezi că eu mă cred mare și tare și mă duc la școală că și așa trebuie să mă duc la școală să mă văd cu Cristina și Alina o să vină mai târziu care cap de ștuică. Copile, treci încoace că te duc eu. Mami, bine. Mami, dar vezi că vom face Secret Santa și o să mă duc la magazin și iau ceva. No, bine, faci mâine, că mâine Crăciun. Da, ai dreptate. Dar Crăciunul ăsta putem vizita Polul Nord să-l trag de barbă pe Moș Crăciun. Dar știi ce mi se pare mie? Ce? Mi se pare că Moș Crăciun e cam bătrân și, ține copii în brațe. Cum e bătrân și ține copii în brațe? Mi se pare că în moș cu fața aia a lui albă să-și vadă el de pârnaia lui. Doamne ferește, îl vizitez acum la Pol. Chile, că oricum ai față de ștuică. Da, știu din gură, mami, că vezi că ți-am dat foc la bucătărie. Dacă n-ai vrut să mă... Mami, evident, dacă n-ai vrut să mă ajut să-mi fac clătitele mele. Eu ți-am spus că mănânc de dimineață clătite cu banane. N-au copil needucat. O să fiu la clasa de matematică și mă pun aici, în ultima bancă, că doamna mea îmi dă teme din prima zi și s-o credea că îmi dă teme cu fața aia ei de ștuică. Acum aștept să vină colegele mele să facem Secret Santa. Sau mai bine nu vă... Copile, tu înțelegi că mâine faci. Păi, mami, tragem la sorți. Ai uitat asta, capule de ștuică. Ia vezi cum vorbești. Poate să o iei. Ce? Ce ai zis, băi, căcăcioasă să fie? Auzi, Ia vezi. uite, aici scrie 6-7. 667 scrie. 456. Aba, a găsit 196, stai că-i dau foc. Unde e mă 196? E turbat? În fine. Mai, ce frumos e stingătorul ăsta, dacă mai aș lua și o zborul cu el ar fi și mai fain. Când vine, bă, odată... Cristina! Haide să ne salutăm, hai să facem salutul nostru! Pici! Pici! Slay! Haide să facem dansul nostru, plecut, nu-i așa? Vezi că nu-mi place capul tău și în continuare ești un cap de ștui. Adică Alina, Cristina, hai să tragem la shorts. Mi-aș dori să-mi pici tu, dar dacă îmi pică Alina, iau un caca de squishy, că am văzut la Jumbo. În fine, haide să tragem. Cristina, Alina a zis că lipsește azi pentru că e o căcăcioasă și a lipsit de la școală. Așa că vom trage la sorți și haide să trecem. Doamna, haide, dați aici bilețelele că vă... Cu capul dumneavoastră. Gata! Haide, Cristina, mie mi-a picat. Hai să zicem amândouă în același timp. 3, 2, 1. Mie mi-a picat. Tu! Mie mi-a picat Alina. Oh, no. Oh, no. Și Oh, Alina, Alina trebuie să-ți ia ție. Oh, no. Auzi, mai ții minte pe Alina că vrea aia să-mi fură mie puterea de pisică, dar se credea mare căcăcioasă Michael Jackson. Ela, fata mea, era Ela. Da, chiar, Ela, fata nou cu capul ăla de șuică, se credea mare căcăcioasă. N-am ce să zic. În fine, deci Alina aia în continuare amură pe ea și tricoul tău. N-am ce să zic de el. Ești number one.
Yay! În fine, mă duc, acum s-a terminat și școala, mă duc să-i cumpăr ceva lui Alina căcăcioasa. Vezi că dacă îmi cumpăr... Eu aștept pe mami afară. Și tu pleci? Mai te vreau să te întreb ceva. Ce? Dar ăsta... Ce? Sigur nu ai picat pe mine? Nu. Scrie, Adică eu... scrie aici Eu sunt foarte clar. Hai Bă, să ne luăm prânzul. Să-mi iau eu prânzul ăsta de la căcăcioasa asta, că îmi dă mie numai stricăciunile astea. Ție ce ți-a dat mama ta la pachet? Mie mi-a dat un burgeraz. Mie mi-a dat un sandwich. Hai că e bun, haide, mănâncă-l. E bun, cu Da. roșioare, salată și cu bacon. Al meu are gust de like-uri. Apăsați și voi pe butonul ăsta de like și de subscribe ca să mai fac episoade cu Roblox. Mai vrei și tu să gozi din sandwich-ul meu? Nu. Bine, eu trebuie să plec acasă, că mă cheamă mami, pa! Bine, pa! Să arunc eu sandwich-ul ăsta la gunoi, că și așa nu-mi place. Îmi dă mami numai stricăciunile astea. Hai, pa! O să mă joc puțin basket și o aud pe mami mea. O aud pe mama mea cum strigă ca ultima disperată. Băi, deci zic că o să-i placă. Zic că mi-ar plăcea să-mi plice Cristina. Numai că n-am avut eu norocul ăsta să-mi plice Cristina și mi-a picat Alina, căcăcioasa aia. Acum, serios, bro, doar știe că nu-mi place doamna. Cum doamna să-mi o da pe Alina? Suntem și noi 4 în clasă. Că Ela n-a mai venit la școală pentru că zice că o să se mute, dar nu cred că se mută căcăcioasa aia. Copile! Uite, strigă ca ultima disperată, v-am spus eu. Stai că îi fac mare jumpscare. Nu se așteaptă la asta. Așa, mă ascund repejor, repejor. Repejor, repejor, ca un pui de... Acum vin, mami! Copile, ai față de ștuică în casa, dacă nu Tu știai. ai față de castravete și vezi că spute gura, că nu te-ai spălat pe dinți. Cine zice ăla este ca măgarul din poveste, iar măgarul a murit și tu l-ai înlocuit, ha-ha. Auzi, mami, dar tu nu ești în față la școală? Sunt în capul tău. Mami? Caută-mă pe acolo să vezi dacă mă găsești. Ok. Copile, unde ești? Mama turbată, mama strictă! Stai să intru și eu. Faci și la școală. Doamne. Bună ziua, bună ziua, să știți că sunt mama pisicăi, să știți că am venit aici să o fac... Bine, am venit aici să o fac de râs pentru că eu de asta foarte turbată, da. Ce ziceam eu? Ade, mami. Mami, lasă-mă. Mami, hai să mergem la Jumbo. Că știi ce mi-a picat să-i dau cadou? Cumva căcăcioasa aia de Alina. Da, dar nu cumva faci tu cinste și ce iau plătești tu cumva? Mă mai gândesc. Dar ce să-ți povestesc? Boc de gorilă. Vrei să iei un iaht? Vrei să iei un iaht? Doamne ferește, cum să iau așa ceva? Iau maxim un caca de squishy, că am văzut că are la Jumbo. Ok. Zic că e un drăguț, un squishy. Da. Mami, mai are și acolo încă un Jumbo acolo și aici e la Vivo aici. Să vedem ce-i luăm. Ce-i luăm frumos lui Alin. Cred că i-ar plăcea o mingiuță de-asta. N-ai zis că vrei să iei un caca din squishy? Dar n-are. Uite, ia-i o pâine, hai să spun eu. Ia-i o pâine de-asta așa ruptă și o pungă de chipsuri care să o desfaci și să mănânci puțin din ea. Mami, dar deja am la chestii. Sigur o să-mi ia ceva frumos. Nu cred că e așa de rea. Păi bă, Ce? dar parcă stai așa, Alina a fost astăzi la școală. Nu, a lipsit ca o căcăcioasă adevărată.
Păi și atunci cum zici că ea, că o să crezi că ea o să-ți ia ceva frumos? Păi zic așa că trebuie să fii bun la suflet. Păi, nu cred că te-a picat pe tine dacă astăzi n-a fost la școală, nu? Ba da, i-a picat pe Cristina. Cristina trebuie să-mi ie mie cadou. Am uitat. Bine, Și nu-l auzi ea. uite ce am luat. Stai să plătesc. Plătești tu, că e cadoul tău. Nu pitica nimică. Gata. Stai că îi pun cumpărăturile. Ce scan. Așa, și o plătesc și pe asta. Gata, mami. Să le pun într-o ambalaj. Dată. Ce culoare să fie cadou? Că mă întreabă aici, doamnă. Pune-i maro. Gata. Haide, dă-i. Dă-i bice, hai, dă-i bice. Mami, putem să ne oprim să mâncăm la mec și după aia prin parcul de pe distracții. Că și așa n-am chef eu să mă duc la școală acolo, pentru că trebuie să mă văd eu cu toate căcăcioasele fiecare zi și cu domnul ăla director, că apropo i-am spart nasul unui coleg la școală că zicea că sunt criși, dar mi-am zis, bă, tu ești, bă, m-ai făcut pe mine criși și am dat un pumn în ăla în glumă până și domnul director l-am bătut. Copile, asta, nu știu, o să pare ciudat că zic, da, bine ai făcut. Păi normal, așa m-a învățat și tatăl meu care a murit. Mami, vreau un burger cu cartofi prăjiți și am la desert ce vrei tu. Gata, șefa. Ia la pachet. Sigur? Asta e o surpriză. Deci ai zis că vrei burger, cartofi prăjiți și la desert ce Desert vreau eu, surpriză. Da. Că chiar vreau. Hai acasă. Ok. Mami, putem merge și prin parcul de distracții puțin. Bine, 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 bine. Astăzi chiar vreau să mă distrez, pentru că astăzi e ajunul Crăciunului și mâine va fi o nouă zi de Crăciun. Acum mie să nu cad pe acolo în apă și să ajung la spital, că eu cam îmi sparg capul pe unde merg. Copiile, dacă spargi capul, spun eu nu te duc la spital. Ete... Ha. Iupi, iupi! Haide, ce frumos e să te dai pe leagă, dar nu strică să mă dau peste cap totuși. Copile, nu. Iupi! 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 Alo, vine la cap! Mami! De ce n-ai grijă de mine? Ești o mamă neresponsabilă, o să sun la protecția copilului să mă ia și eu să mă bag cu copiii și o să-i omor dacă tu n-ai grijă de mine. Copile, de câte ori să zic că eu ți-am zis să ai grijă. Eu o să merg la spital sigură că tu nu mă iubești și eu o să-ți trag un pumn în cap când mă întorc. Te crezi tu mare tarantulă? Copile, Te crezi o mare tarantulă? Pleacă de aici că nu mai vreau să te... Cadouri. Moș Crăciun. Cadouri gratis. Ăsta e al meu. Copile! Hai, gata, ți-a trecut capul. Gata, gata, copile. Hai că-ți fac o frecție acasă. Hai, treci încoa. Bine. Haide. O, tot ce drăguță ești. Doamne ferește, zici că ești un bebe de la de 2 luni. Mami, păi tu mă știi, sunt bebeluși micuți. Fix bebeluș mic ești. Fix, fix. Am plinit 5 ani. Tu vrei să spui mie că ești copil mic.
Am 5 ani și încă sunt. Mami, dar să ne împărtășim. Hai să dă la împărtășanie. Că am eu ceva de vorbit cu domnul Dorian Popa. Am ceva de vorbit cu Dorian Popa de la biserică. Haide acolo. Pentru siguranța noastră e mai bine să nu. Mami, da acolo că vreau să vorbesc cu Dorian Popa acolo. Sau cum îl cheamă pe ăla. Bine, dar unde era casa noastră? Casa noastră e la tine în cap. Hai, dă-te că conduc eu. Copile, nu. Mi-ai spus, mami, m-ai lăsat? Copile! Mami, vezi că ai ajută Crăciunului și zic lui Moș Crăciun să te omoare. N-ai cum. Bai, am eu tot tupeul în mine, că sunt mare și tare. Auzi tu la aia mare tupe. A, da, eu am mare tupeu, cât zic eu. Haide, dă-i acasă. Trece cu o, tu stai așa, mami. Stai așa să te ia mămicuța în brațe. Doamne, du-mă în camera mea. Haide, dă-i odată. Copile, taci. Dă-i odată că ai capul ăla de castravete și acum te compozi, ești ca Mulan. Acum că sunt și eu mai mic, am vrut și ora mic, hai dă-i în bucătărie să mâncăm. Eu vreau să mănânc în canapea să mă uit la Tom și Jerry. Copile, uite, am o surpriză pe tine. Deci ai zis că vrei cartofi cu Da. burgășor. Și la desert, ia uite ce ți-am luat. Wow, cookie! Ai, ce bun e. O să încep cu burgerul. Stai. Îți place, copile? Da. Vrei seara asta să dormi cu mine? Ce bun e. Să dorm cu tine, cu tu pus, nu te-ai spălat de o lună pe din să dorm cu tine? Da, normal. Îmi cere scuze acum. Bine. Scuze urâtă, că ești urâtă. Cere scuze acum. Am cookie. Ce? N-am auzit nimic. Copile, nu mai dă cu mine seara asta. Nu mai dă. Mami, dar fi de baba, ai uitat? Îmi cere scuze sau nu mai dormi cu mine? Bine, îmi cere scuze. Ok, hai. Stai, unde ești? În cameră la mine, Ah, oare da, unde chiar ești? am uitat. Am uitat unde stai, că ești pe tu trăiești pe altă planetă și mai duci și pe mine în eroare. Copile, dacă mai reacționezi așa, nu știu ce să fac. Eu mă duc să fac băiță. Abia aștept să fac baie la spa. Hai să facem băieți amândouă. Nu, mami, nu. Ba da. Stai că îmi dau hainele jos, nu te uita. Oh, no. Mi-e frică. Gata, acum mă cred. Oh, dai și tu drumul la apă, că nu strică un leu. Stai așa, vin imediat, copile. Eu îmi pun costumuțul de baie, nu ca tine. Că tu n-ai un pic de rușine. Da, doar parcă zici că ai tu mare, dar când mergeam la piscină și n-aveai costum de baie. Atunci ce era? Ce, copile? Atunci când mergeam la piscină vara și n-aveai tu costum de baie. Și ziceai, oh, dacă sunt de baie, sunt slay. Nu contește vremurile alea. Mami, a fost acum 5 luni când era... Nu, a fost acum 3 luni. Când umblai tu fără costum de baie. Copile, nu pot să mă pun. Printre salvanari. Copile, dă-te. Oh, dar răsfățată mai ești. Ești urâtă, apropo. Mami. Copile, du-te pe mine dacă vrei. Iepi! Oh, no. Mami, stai, mami, că este din mine răul. Stai, repede. Copile, Cred că sunt camaro pe pantaloni aici. apropo, să știi că nu o să mai fiu deloc drăguță cu tine.
Nu-i vina mea că fac pe mine. Fie rușine! Gata, m-am. I-au pus, stai să pun pijamalele. Adică era că mă rog pe pantaloni, nu-i vina mea acum. Să-ți fie rușine! Bă. Urât-o! Nu mai dorm cu mine. Bine, stai măcar să dau barou de pe pantaloni în patul tău. Gata. Vezi că Cred că am să poți în caca pe mine. Da! Mami, de ce ești Puffy? Mami, ești Puffy! Asta e o legendă. Nu te atinge de el, că altfel te omor. Și să-ți fie rușine, trebuia să-mi iei un cadou de Moș Crăciun cu capul ăla. Mâine e Crăciunul. Mâine e Crăciun. Te omor, cum te beșiși în camera mea, ieși de aici de tarantulă. Mami, vrei să filmăm un TikTok, dacă totul suntem streaze? Ia zi. Haide, fă ca mine. Tarantulă. Bă, mami, a spus că e legendă ursul ăsta. Haide, ei să filmăm un TikTok dacă tot ești trează. Bă, nu te... Mami, nu te strânge, ăla nu se mai găsește. Este ediție limitată, este ediție limitată, nu te atinge de el. Ia, copile, da, așa. Mami, nu te atinge de el, e ediție limitată. Mă, dar ce te atingi tu pe el să faci? Mami, vine să filmăm un vlog. Ia zi, ce vrei? Vino, hai să filmăm, deci, haide, tarantulă. Tarantulă, tarantulă, tarantulă. Uite, tarantulă, oh, ia, tarantulă, tarantulă, tarantulă. Da, da, tarantulă. Tarantulă. Play. Copilul nerușinat. Ete, dar ce să-ți povestesc? Eu mă duc să mă culc, acum nu știu de bășinile tale, dar eu mă duc să... Hai la școală. Dar deci am dormit încă 5 minute, că vreau să-mi fac să... Ha, ce bine era să stau în plapuma asta, dar că am putea bășini. Nu mai contează. O nouă zi, o nouă viață. Mami, vezi că deja puțea bășinile tale. Stai să-mi iau căciulița mea. Mami, mi-am luat o nouă căciuliță când am fost la geambă să iau cadou. Îți place? Nu. E urâtă ca tine, să știi asta. Doamne, ce mă enervează pe mine mama asta. Nici nu mai mănânc. Copile, vezi, poate le dau la protecția copilului. Vezi că de cât eu pot să chem protecția copilului, tu nu poți că ești prea bășinoasă și ea se sperie de beșinile tale. Ia vezi, copile. Mami, ai odată să plecăm din casa asta părțăitoare de tine. Copile, vezi, poate să o iei. Haide, dăm eu, că niciodată nu m-ai bătut. Copile, hai odată, că întârzi. Doamne, ce să zic? Bă, mami, facem doar secrisant, ai uitat? Nu învățăm noi 5 la putere. 6 dimineața, hai odată. Mami, unde pleci așa cu viteza aia? Alo, te crezi Dorian Popa să mergi cu 100 la oră? Jos, că arăți incredibil de urât. Nu, căciulița asta îmi place. Hai bine, că mi-o dau jos când ajung în fața școlii, că și așa e cald. Hai că eu sar din mașină, că n-am chef să mai merg, pentru că la tu cum conduci tu și cam cum pute în mașină. Pentru siguranța omului, pentru siguranța omului, apăsați tasta 1. Copile? Tu. Da, am văzut că am un accident cu mașina. Să mă văd cu... cred că... Mami, îți dai mesaj lui Cristina să vină la mine acasă să-mi dea cadou, că lui Alina îl dau la școală, că, Doamne ferește, să calce pragul în casa mea. Ne vedem în clasa de matematică. Vine odată Alina aia că i-arunc cadoul ăsta pe geam, dar nu se vede. Hai să ne uităm la numerele astea. Atențiune, țăr, atențiune, țăr. Deci mesaj privat. Țăr, se zice în toată școala. Alo. Țăr, atenție, țăr, se zice în toată școala. Ce se zice, că trece Alina bășinoasa?
Alina astăzi nu va veni la școală pentru că nu are chef. Și am anunțat asta în toată școala pentru că toți copiii din toate școlile sunt acasă. Sunt la școală și numai Alina este acasă. Doamne ferește, trebuie să primim invitație specială pentru asta, să ne anunțe bășinoasa aia. Cristina! Bună! Bine, o aștept pe bășinoasa de Alina. Tu ce faci? Da, din câte am auzit ce ai auzit tu, Da, tu trebuie să ne dai invitație specială, că se crede ea mare Michael Jackson. Dorian Pop. Exact. Este o împuțită. Da. Este un pufi, o părăcioasă. Ne dă mesaje private, aoleu, ce grasă e când vine să-i sparg mutra aia. Eu trebuie să stau în ultima bancă, pentru că așa m-a pus domnul ăsta idiot. Hai să facem orele și îmi dai cadou când ajungem acasă și Alina o să o chem în fața școlii. Păi astăzi Alina nu vine pentru că din câte ai auzit n-are chef, pentru că este o căcăcioasă. Dar măcar vrea să facă Secret Santa? Nu știu. Mai că o sun eu, chiar dacă n-am niciun chef. Țăr, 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 țăr. Țăr, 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 țăr. Alo, ce vrei? Vreau să vorbesc cu tine, ți-am luat un cadou de milioane de lei, de sute de lei, de trilioane de lei și dacă vrei să ți-l dau. Eu nu vin pentru că sunt o mare baby și nu permit piciorușele mele să ies din casă pentru că ninge. Auzi, făi, cum te cheamă? Alina, dar tu din păcate nu știi pentru că n-ai mintea bună, ha, ha, ha. Auzi, tu ești pe altă planetă, bă, tu știi că eu sunt mai tare decât mine și tu te crezi mare șobolan de pădure, stai acasă și stai pe burtă și eu o să vin la tine cu mulți bani și o să-ți fac că o să iau bursa și tu vei sta acasă și o să zici și o să fii cry, o să faci înțelegi? Nu-mi pasă, să știi că eu sunt mai bogată decât tine. Taci din gură că m-ai făcut și nervos. Hai, pa! Apropo, o să vii deschibitoile să te mănânce. Hai, pa, viață bună și plăcere. Doamne ferește. Cristina, nu-mi pasă. Îmi dai cadou. Am comportat cu mine. Vorbeam cu Alina, băi, fată. Nu-i mai dau niciun cadou lui căcăcioasa. Hai să mergem la mine acasă să ne împărțim cadourile. Mamă, dar ce șeață e. Și apropo, n-am chef să vină mama mea, așa că conduc eu de astăzi. Am furat permisul lui domn director, că a spus că nu mai are nevoie de el. Oh, no, e de grav. Pitica e de grav. Hai, bă, Lige, iupi! Hai să ne jucăm zăpadă. Asta e timpul pentru căciulița mea. Ce zici? Scuze că zic, dar e puțin cam urâțică. Ești urâtă. Glumesc. Gata, băi, glumesc. O să-i dau toate cadourile care ți le-am dat. Nu, glumesc, că ești frumoasă, ești bestială. Ești frumoasă, gata, hai să mergem, urcă. Așa ziceam și eu. Urcă. Hai, bă, că știu să conduc foarte frumos. Stai că... Am chef să dau eu primul jet pe aici, că mi se pare cam burdară. Cam zboară roțile de la mașină. Cristina, ce faci, fată? Te speli tu pe tine? Da, m-am spălat. Erai și tare murdară, puțeai de 10 km. N-am zis că puți, am zis că e prea frumoasă să puți. Ok, asta zic. Bară roțile astea, ferească Sfântul, nici mașinile nu mai sunt ce-au fost. Dar de ce mașina n-are loți? Pentru că sunt la tine în cap, deșteaptă lopește. Ai făcut acolo cu pite? Nu, am zis că ești frumoasă, lupește. Ești frumoasă, glumeam. Hai că parchezi repede și o mașinuța asta.
Cristina, calmează-te, am zis că ești cea mai frumoasă, nu te-am jignit eu cu ceva. Hai că, gata, am parcat și eu mașina, haide. Astăzi observ. Ne vedem la mine în cameră, că bășinoasa aia de mami e la muncă, la mec. Tu așa de urât te compari cu mama ta? Nu, cam o fac cap de ștui, că o fac băcinoasă, o fac căcăcioasă. Să-ți fie rușine. Să-ți fie rușine că poți să te încui în casă și să iau un cuțit și să te omor. Eu care n-am mamă, tu ce faci? Doamne ferește, mă compăr foarte frumos cu mama mea. Eu nu cred după cum ziceai. Doamne ferește, haide-mi vino în camera mea. Tu vrei să stai fără mamă? Da. Mi-o dai mie pe a ta? Da, poți să o furi. La 3 dimineața este trează și se uită la salvamarii de pe plajă. Ai elefantel. Uite. Mă, tu nu trebuia să-i dai lui Alina? Nu, lasă pe Alina căcăcioasă. Și acum deschide-l. De ce aici este un squishy căcățel? Nu, ăla nu, hai că-ți dau eu itemele. Am uitat să le pun. Și ăsta. Wow! Sper să-ți placă și acum tu. Imediat. 2 secunde. 2 secunde pe tu ești cu fața aia ta de frumoasă. De frumoasă! Mă duc să aduc niște... Vezi că am un domn ursuleț dacă nu știi. Și vezi că mă duc să aduc niște chipsuri. Bine. Asta vine să dau cadourile. Ok. Avem 2 hotdogi expirați de 3 zile aici. Zic, ok. Iu! Taci din gură, asta mănânc eu, dacă nu-ți place, mai am mâncare de cățel pe jos, pe aici. Mâncare de cățel am de la căței care au murit. Fine. Asta. Ok. Ai un bubble tea de squishy? Ce cute! Îi fac squishy. Mulțumesc! Ți-am luat un domn ursuleț. Fac o lecție, perfect. Aș vrea și eu unul, dar tata meu nu vrea să-mi cumpere. Nom. Da? Poți să-l iei înapoi. Un cookie. Cookie de squishy, ce cute. Un de ăsta pentru tine. Ce? Da. Chiar îmi plac jocurile video. Mulțumesc. Căpățele. Și asta este pentru mama ta. Chiar ești drăguță. Poate într-o zi ai putea fi sora mea să ne facem teste ADN. În fine, n-ai auzit nimica. Cristina, acum ai timpul să pleci, că trebuie să vină mama mea de la muncă, ne culcăm și asta a fost și ziua de Crăciun. Mă duc să fac niște cookie-uri în bucătărie. Bine, să nu o dai foc la bucătăria asta, Țurez. Și să-i dai cadou din partea mea, să-i spui că o îmbățisez, da? Da, o să fac cookie-urile și vrei să ieșim mai târziu afară să ne jucăm. Da, să ne scăm cu zăpadă. Și să ne batem joc. Pa! Pa! Ce păcat de ea că n-are mamă. Să pun cookie-urile astea aici și așa. Că te fac pentru mocăciun. Mocăciun cu pete galbe. Și asta. Să punem cookie-urile. Punem primul cookie aici, zic că e ok. Așa. Upsi. Stai că la cât pun? Cred că pun la 100. Stai cam mare, dar nu are nimic, cam mare de casă. Pisica, am ajuns acasă. Sunt în bucătărie, mami, ți-am făcut fursecuri. Da. Mami? Ai în camera ta să-ți povesti ce s-a întâmplat. Hai bă,
drăgăcioase, că nu vezi că ai cap de ștuică și stau aici să te accept, dar ce crezi eu că sunt robot să stau în picioare? Doamne ferește, sunt eu robot să stau în picioare după tine, că leșin tu la una, două, vezi o furnică pe jos cu pălărie neagră și gata, ai leșinat, dar ce e asta, mă, Duhului Sfânt, că mă fac aici Aladin și iau bagheta magică și strag eu una în cap, mă fac Harry Potter, nu știu ce mă fac. Mama, e timpul să vorbim ceva serios, te aștept jos. În timp ce mâncăm un cookie amândouă. Făcute de mine, sunt cam arse, dar sunt făcute de mine. Hai jos, băi! Și băuturi, preferatele mele băuturi. Hai jos! Le unde ești? Jos. Haide să... De ce? Eu nu vreau mâncare de bebe. Taci din gură că e pentru amândouă. Așa, și v-am adus asta. Trebuie să vorbesc ceva serios cu tine. Bubble tea. Ce? Deci am 5 ani, da? Da. De la 5 ani totul se schimbă. Cred că sunt prea matură. Mai ales că am dat foc la bucătărie. Am făcut accident cu mașina. I-am furat lui domnul director permisul. Am spart nasul unui băiat la școală. Cred că sunt prea matură pentru asta și ar trebui să mă angajez undeva, cum ar fi la boxiori sau deja sunt adult. Regulile o să fie în felul următor. Vin când vreau la școală, nu mai împart camerele cu vizitatorii și 3, eu fac ce vreau și nu mai impui reguli. Îmi pare rău să zic, dar nu. Nu, exclus, nu. Prea adult, degeaba! Și apropo, a venit Cristina pe la noi și ți-a lăsat asta, că ea n-are mamă. Are decât un tată care e strict cu ea. Ce drăguț din partea ei. Știu. Și cam asta vreau să spun. Hai să ne culcăm că sunt prea adult. Hai să ne culcăm. Bă, și nu o să închide ușa după tine, dar ce te crezi tu? Eu ți-am spus că am 18 ani și pot să dau foc la casă, că vreau. Iată tu ce mă enervează pe mine tarantula aia. Așa, cam atât a fost și cu acest video. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Cu voi a fost Pisica Rapidă, Ceșmi și Raisa. Pa, pa! Pa!